Ima cuptai kurbele mai ekskrot. Io tjere da beota olvana da rotundo malo parkošno naši kuba parku za kuća kupejta. Ne sam to spisa. Ține-te la Specia. Da. După aia Livorno. Înainte de Livorno ieșim din autostradă frumos. Așa scurbe exact ca pe Via del Sole, să-mi bag piciorul. Unde aia? Cum mergi ăștia la Franța? Acolo cum mergi La Nice? La Nisa. La Nisa, da, exact așa. Acolo e tot. Băi, da, te tălău, băi. Fost Specia, inginer român. Unde ești, mă, cu aia roșie? E departe. Sunt toți înapoi să ia lemnul din drum. Dă-l încolo, dacă nu le-am, nu le-am. Ce parcare faină mare. Și goală. Faină pe dracu, că n-are umbră, n-are nimic. Ai văzut la sloveni, peste tot e umbră. La austriaci majoritatea. La neamți la fel. Numai la ăștia e... Și la umbră. Nici aia n-au umbră. Ar fi bine să fie la noi măcar ca la ei. Știi cum o zis ăla? Și sărac și cu pretenții, nu? Da, băi, Răzvan. Și sărac și cu pretenții. Exact. E posibil? Nu? Ori una, ori alta. Alo, m-ați sunat, am văzut. M-ați sunat. Cine? Da, da, sunt în Italia, ziceți. Ioi, cu aia, dar n-am mai fost acasă, numai săptămâna trecută. No, și ăia au plecat în concediu deocamdată. Deschid, nu știu, prin 15 august. Așa am văzut biletul în poartă. No, și încerc să mă duc să văd. Deci, bun. Nu, că n-ai cum să intri, că e ăsta să sar gardul. Că încă... Nu, n-ai cum, că n-ai ăsta, e... Au o hală și în spate alta și între ele acolo, nu știu cum. Nu pot să le... Ok. Ok. Că de aia am găsit ultima dată, am fost săptămâna trecută și era biletul în poartă. Scris acolo, plecat în ferie, în concediu. No, bine, vă sun eu cum ăsta, cum vreau să ăsta ajung. Bine, la revedere. Mersi la fel.
Ce geamă? Ce limitator, mă, că ăștia nu știu ce era limitator. Du-te bă de aici cu Iată, eu limitatorul. cum 90. Iată la el. Bă, aici e Italia, mă, în Germania. Ăla prost, mă, fii atât ce curbă vrea el să depășească. Dă-te, dracu, să te duci. Cu cât mere? Dar eu, bine, acum am încetinit, da, ca să las pe prost, că se răstoarnă, ne omoară pe aici. Și duce și benzină. 1202. Nu, motorină. Hai, doamne. Dar presa are că e gol, cred că. Da, mă, oricum. Nu sunt gumele comprimate. Oricum, nu. Fii atent la el. Ăsta la altul cu container din ăla de port, frate. Altul. Ți-am zis când ajungi pe aici să vezi cum trec ăștia cu tirurile prin gătie. Ăsta e gol, vezi că e ridicat. Da. Dă un pic o țigare. O țigare? Bun, și după aia se partă mai mare. Era drumul sărit, ploua și numai pietre din alea. Nisip el aruncă la roță aici, ca și se vezi că e zăpadă.